Иван Иваныч! Эха! Vai musu că e coptat peistil tane. Omul nu te pârcăda! Toată curtea pătrată! Опа și bagajă dâștânând, asta văd calunță, da șoglunță, văd dâștânând. Seșa vetlej da veščištai da loktaminam văd kerkaja svetlej da se dan veščiai, se dan gâța băgtă paștalăi, komta găceainami loktamia nurcă džožnâm da. Oi și opa și bagajă dâștăsnă. Ca știi cine cod că barana lokta? Kodno, taje mukiase, co loktene mianiš gaže čante kruse da, noko, viče, taje mujka, asjes gola skulane da, sukte musa jazda loktene da, lokte dona jazda šojče šontišej, da lokte miani šulemne ma šontištej da, kerkane ma šontištej da, păščaj se juštej da, kavaler jasne da ena vuna dej că zeu pur.